alcoolice, efervescente sau domoale, nobile, corpulente sau solare. Vinul și vinarsul românesc provoacă cei mai îndrăzneți șefi ai momentului în găsirea pairingului potrivit cu neogastronomia din România. Bună, Lorena, ce faci? Bună, Marinela! Mă bucur să ne vedem în această locație pe care abia m-am așteptat să o văd, pentru că de-abia ce s-a deschis Sorolume. Îl știai pe Mihai Toader, șeful locației? Am auzit și am auzit și de preparatele lui. Abia aștept să le vedem. Ce zici? Bună ziua, doamnelor! Vă invit la Tezgheaua Bucătarului și mă bucur tare că ați venit astăzi aici la mine, pe teritoriul meu, la Sorolume. Mă bucur tare că am reușit să venim astăzi aici. Alături de mine este Lorena Deaconu, enologul Gramei de Iconic Estate, un profesionist desăvârșit în lumea vinurilor și o prietenă dragă. Mă bucur tare că am reușit, nu-i așa, să ajungem în sfârșit la noua ta locație. Și sper ca pairingul pe care îl fac astăzi și pentru vinars și pentru vin să fie pe măsura așteptărilor și să vă încânte papilele gustative. Pentru ambele băuturi am ales preparate puțin mai nonconformiste, dar niște preparate inspirate de pe teritoriul României. Eu cred că este foarte, foarte important și o ocazie extraordinară să intrăm un pic în esența, în importanța pairingului, pentru că cred că ar trebui acordată și mai multă atenție. Nu este suficient să ai un vin extraordinar sau să ai un vinars, un distilat de vin foarte reușit sau un șef care acordă atâta atenție ingredientelor și a reinterpretării. Mă acord o atenție desubită reinterpretării preparatelor noastre, cele românești, și până la urmă nu neapărat că uităm, dar nu acordăm suficientă importanță asocierii preparatelor cu băuturile. Așa că e, cred eu, o ocazie foarte bună să cunoaștem, să descoperim, să ne bucurăm și cred eu că o să ne cunoaștem și mai bine mulțumită acestei experiențe. De ce nu? Da. Bucurie mare și pentru mine. Până la urmă ați venit la un restaurant și, cum ai spus și tu, adineauri, este important ca în momentul în care stăm la un restaurant să avem o experiență completă. O experiență completă se face cu mâncare și cu băutură. Înainte de Sorolume am făcut o cercetare timp de 4 ani până să gândesc cumva preparatele și chiar și tehnicile din acest restaurant, pentru că sunt tehnici în majoritate de pe teritoriul României. Am mers foarte mult cu proiectul Fragmente pe la oameni pe acasă, am cercetat diferite mâncăruri, diferite tehnici și diferite povești, pentru că sunt foarte multe preparate născute din poveștile oamenilor. Acesta este motivul pentru care am spus fragmente, pentru că mai găsim doar fragmente, doar rămășițe din tot ceea ce înseamnă bucătăria de pe teritoriul României, însă încercăm să punem în valoare la Sorolume toate aceste aspecte și să continuăm oarecum într-o notă mai modernă, într-o lumină mai modernă, dar să continuăm oarecum această tradiție a gastronomiei din România. Felicitări! Este un proiect, în primul rând, văd de suflet și pe urmă multă pasiune pe lângă experiență. Chiar l-am făcut din suflet. Tot ce vedeți aici este construit de la zero. În locul ăsta era un garaj pe care l-am dărâmat și am construit tot ce vedeți aici. Aici avem o afumătoare ardelenească, avem o zonă de grătar unde putem să modificăm prin șamotă și să ne facem ca și niște stații. Avem o plită mănăstirească din zona Gorjului, avem un cuptor bucovinean și în spate un ogiac oltenesc cu țest. O Românie întreagă e aici. Am încercat cât de cât să iau din toate zonele câte puțin. Nu vom face neapărat preparatele clasice în această bucătărie. O folosesc pentru preparatele pe care o să le serviți și voi astăzi, dar în același timp încerc să folosesc cât mai multe tehnici de pe teritoriul României și la un moment dat să ajung să folosesc doar tehnici de pe teritoriul României. Se vede că ai pus mult suflet în treaba asta și mă simt ca acasă. E locul atât de delicat, chiar ca acasă mă simt. Asta este o bucurie mare pentru mine. Cu asemenea cuvinte, nu pot să nu întreb dacă ai și un vin de la The Iconic Estate. Îl avem? Fetasca neagră, regina noastră. Vai, îl avem și proaspăt medaliat la Bruxelles cu mare medalie și mare distinție de România. Da, îl avem și chiar am încercat să fac un pairing
mai diferit pentru el, pentru că am văzut că merge foarte bine și cu puțină aciditate, am văzut că merge foarte bine și cu tomate, ceea ce pentru mine este cumva surprinzător, dar mă bucură, pentru că eu nu sunt genul de bucătar care să fac doar în clasic, adică, nu știu, vită cu vin roșu sau ceva de genul ăsta. Îmi place cumva să mă leg de notele vinului și de notele preparatelor și oarecum împreună să creăm un gust complex. Cu siguranță va fi ceva frumos, pentru că feteasca neagră este un soi foarte delicat, este soiul nostru românesc. Aș putea să îndrăzni să spun că dintre toate soiurile românești, chiar și cele franțuzești, are o sensibilitate gustativă, taninurile sunt foarte blânde, rotund, dar foarte blând, cu aciditate destul de scăzută, care îi dă lungime și rotunjime. O fetească neagră bine făcută, maturată, plecând de la o calitate a strugurului foarte bună, o maturare foarte bună, o fermentare la temperatură corectă, dă un vin extraordinar de blând, foarte robust, dar foarte blând, care s-ar asocia cu foarte multe feluri de mâncare. Aș vrea să începem cu brâncoveanul XO și să intrăm puțin în atmosferă, să ne încălzim puțin. Nu puteai alege un început mai bun, zic eu, având în vedere că este un cupaj de excepție. Minim 7 ani în butoaie de stejar, așa că eu cred că nu o să facă altceva decât să ne predispună și mai mult la experiența de care ne vom bucura în curând. O să-mi pun și eu puțin, chiar dacă eu am o regulă, în bucătărie nu se bea, trebuie să stăm concentrați pe preparat, dar astăzi este sărbătoare și o să servesc și eu cu voi un pahar de brâncoveanul XO. Vă rog. Multă baftă și să-ți meargă bine în această locație, să fii mereu inspirat. Ne bucurăm, și momente multe ca și te-am cunoscut. Asemenea. Wow, ce frumos, ce bine miroase. Deja mă inspiră mirosul ăsta, pentru că este un miros care se potrivește foarte bine cu mirosul de caramelizat, de fum, de jar, de aer liber și de foc deschis. Mie ce-mi place foarte mult este blândețea și eleganța pe care o întâlnești de la primul miros și până la ultima înghițitură, pe lângă postgustul care este infinit, suficient că să-și pună amprenta asupra memoriei. Abia aștept să văd ce pregătit în asociere cu acest brâncovean XO. Dacă spuneți că este maturat 7 ani, adică are cei 7 ani, minim 7 ani. Se spune și la om că trebuie să ai minim 7 ani de acasă, nu? Așa e și la Vinars, exact. Și dacă vorbim de 7 ani de acasă și dacă vorbim de casă, ne întoarcem iarăși la teritoriul României și mergem undeva în zona Mehedinți, în zona de munte, unde o doamnă pe nume Aristița Busuioc m-a învățat o rețetă surprinzătoare din punctul meu de vedere, pentru că a asociat telemeaua veche de putină cu carnea de pasăre de casă. Fie că este curcan, fie că este cocoș, fie că este bibilică, fie că este găină. A fost pentru mine foarte surprinzătoare această asociere de telemea de oaie, de putină înțepătoare, puternică, maturată bine cu carnea de pasăre. Ea dânsa făcea acolo, chiar la acea oală de Șișești, făcea tot preparatul ăsta. Da. Wow. Am zis că ne folosim de tehnici de pe teritoriul României, inclusiv oalele sunt de pe teritoriul României. Ea o făcea într-un fel de supă, zamă, cum se zice la noi în Ardeal și în Maramureș. Dar eu am ales să reduc foarte puternic acea zamă și să fac o balotină din gât de curcan, care a fiert foarte mult și foarte lent în zeama proprie. Bineînțeles, telemea de putină veche, rasă pe deasupra. Încerc să înlocuiesc pătrunjelul cu o pudră de pătrunjel deshidratat și flori de cimbrișor. Și să nu uit, pentru a da încă o completare de copt acestui minunat vinars, o să folosim la bază și un pic de ardei copt. Ardei copt în formă de piure. Complexitate cât în cape. Da, cât se poate, să combinăm toate aceste arome de ars, caramel, jar pentru brâncoveanul XO. Așadar, sunteți gata să intrăm behind the menu? Să înceapă Romania's Grand Pairing Tour. Mihai, astăzi te provoc
la o asociere cu unul dintre preparatele tale care vrei tu cu Brâncoveanu XO. Iar eu te provoc la un pairing cu fetească neagră Hyperion de Iconic Estate. La bază am spus că punem acest piure de ardei copt să meargă mai în nota vinarsului. Nu foarte mult. Pentru că în momentul în care vom turna lichidul, ele se vor amesteca și se vor completa. Acum punem aceste balotine de gât de curcan. Bun, după cum vedeți, pudra de pătrunjel oarecum creează acest efect de mușchi de pădure. Mi-am dorit să fac asta pentru că este un preparat din zona Mehedinți de munte, iar de desubt este telemeaua veche de putină înțepătoare, adică între carnea de pe gâtul curcanului și pudra de pătrunjel. Da? Asta vreau să zic, că ai folosit doar carnea de pe gât. Cred că ți-a luat mult timp să am fiert carnea destul de multe ore și colegul meu Manole a stat și a luat fiecare gât, fiecare bucățică, fiecare fâșie la mână, făcându-le ca pe niște teței, dacă vreți. Clar. După care m-am folosit de colagenul, pentru că gâtul curcanului are foarte mult colagen, pentru a le forma natural. Nu am adăugat absolut nimic, m-am folosit de substanțele din animal, dacă vreți, naturale. Și acum vom pune și niște floricele de cimbrișor, de această notă. Arată atât de bine. Asta vreau să zic și eu, că pe lângă faptul că vor fi gustoase, arată și foarte bine floricele astea, ușor nuanță de... Și dacă vă apropiați un pic, o să simțiți și parfumul. Deja am simțit când ai adus farfuria. Da, nu trebuie să fie prea intens, trebuie să fie un mic iz de cimbrișor. O să vi le pun așa în față, puțin. Ce avem aici, Mihai? Este acea supă concentrată despre care vă povesteam, culeasă din zona Mehedinți și peste care voi pune, pentru un gust mai intens, încă puțin ulei de pătrunjel. De jur împrejur. Și ulei de pătrunjel atât în pudră, praf, cât și în ulei. Și în ulei, da. Sper să vă placă. Cum vi se pare? Ce părere aveți? Se potrivește cu vinarsul? Se potrivesc foarte bine. O asociere întâi de toate în preparat, o rețetă pe care cred eu că ai putea să o redefinești și chiar doamna Aristița ar putea să fie inspirată de preparatul tău. Mulțumesc! Prețios, precum vinarsul Brâncoveanu XO, care este noghilat prin foc și desăvârșit în timp, o asociere mai reușită, greu mi-aș fi putut imagina. Mă bucur foarte tare că v-a plăcut preparatul anterior și că pairing-ul a fost reușit și din punctul vostru de vedere. Ne bucurăm mult și noi și a doua provocare, cea cu Hyperion fetească neagră, ești pregătit? Sunt pregătit, sper să fie ok. Dar înainte să montez preparatul pentru feteasca neagră, aș dori să ciocnim un pahar și să intrăm un pic în atmosfera vinului roșu. Excelent! Excelent! O fetească neagră foarte blândă, cu arome tipice soiului, acea olfactiv, prună neagră, bine coaptă, aproape dulță despre confiere, iese în evidență, iar gustativ nuanțele de stejar foarte bine integrate cu structura, cu chiar și fructele negre de pădure, într-un echilibru fantastic. Iar taninurile sunt atât de blânde, încât chiar nu se duce așa ca o bilă. Ce mie îmi place foarte mult este mirosul care te pregătește pentru ceea ce gustativ reușește să ofere acest vin. Adică aromele care la miros le găsești, le vei regăsi succesiv la gust. O coerență fantastică între miros și gust și așa cum ziceai tu, Lorena, mai devreme, o delicatețe, o eleganță, o finețe care
Așteaptă să întâlnească preparatul lui Mihai, se pare că... Da, eu vreau oarecum să completez aceste note blânde și să vin cu puțină aciditate, cu puțin caracter de la oaie, puțin iarăși fum pentru că am gătit la jar și să creăm iarăși un gust mai complex și cu mai multe arome. Deci pătrunjel? Da, este un pătrunjel tânăr, foarte fresh și în același timp cu o aromă mai suavă, nu foarte puternică, dar tot preparatul ăsta are nevoie de prospețime pentru că vânăta a fost coaptă de ieri, a fost ținută în apa proprie, după care curățată astăzi și am mai pus-o încă o dată pe cărbune, să-i mai dăm un extra gust de copt și să dezvoltăm puțin aromele de vânătă. Puse foarte bine în evidență. Puse foarte bine în evidență și o să vedeți și puțin înțepătoare. Și așa, și oaia, care și-a stat un pic la vânt, după care a fost ținută puțin în sare, condimente și pusă și ea pe jar. Și aici ce ai? Niște germeni de ceapă verde. Și avem pătrunjel, avem ceapă, avem frunze de floarea soarelui și foarte puțin leuștean. O frunză, două, cât să dea un kick, pentru că leușteanul este un pic mai puternic. Acum o să pun un piure de roșie coaptă, tot pe jar. Nu foarte mult. Îmi doresc să rămână aroma de vânătă și de oaie. Oaia este, din punctul meu de vedere, un animal care se integrează perfect lângă o fetească neagră. E un dialog între cele două preparate. Este gândit intenționat, adică l-ai gândit așa sau coincidență? Nu este gândit așa, nu vreau să te mint, dar mi-a plăcut foarte tare cum l-ai gândit tu și mie îmi place foarte tare ca și clientul să dea frâu liber imaginației și să ia preparatul așa cum îl vede el, așa cum îl simte el. Iar aici avem o apă de roșii cu un ulei de busuioc, da? Care a stat tot așa peste noapte. Asta roșiile au lăsat apa în mod natural, fără să fie forțate, de asta este și atât de limpede, da? Și are un gust foarte intens. Doar puțin dau pe deasupra să intensific și mai tare gustul. Am mers pe niște agrișe roșii pe care le-am urat noi și pe niște coacăze albe, pentru un plus de dulceață și de aciditate. Da. Oaia totuși are un gust pronunțat și atunci trebuie să-l domolim, să-l echilibrăm. Da. Și fructele sunt exact. Măsură să facă asta. Și încă puțin kale. Mai camuflăm cu puțin kale. Așa. O să serviți așa vânăta. Mulțumim. Vă rog să gustați și să-mi spuneți cum vi se pare în asociere cu Hyperion, fetească neagră. O curiozitate, cum se numește acest preparat sau cum i-ai dat un nume? I-am dat un nume, se numește oaie în vânătă. Excelent. Vânăta este foarte frumos scoasă în evidență ca și bază, după care vin fructele murate, roșia, care completează frumos gustul. Vedem și cu vinul acum. Am emoții. Tridimensional. Deja preparatul în sine este o asociere. Potențează foarte bine aromele feteștii negre. Dacă vezi, scoate foarte bine în evidență aromele. Eu am o senzație de ping-pong cumva între vin și preparat. Ca și cum ar vorbi în continuu, un dialog în continuu, pentru că preparatul în sine este tridimensional, ca și arome, ca și gust, ca și structură, ca și complexitate, ușor dulce, ușor chiar și picant simt acolo puțin de la usturoi, cred că îl găsesc undeva lângă vânătă. Este un mus de vânătă cu usturoi copt tot pe jar, deci am zis, totul este copt la jar și usturoiul la fel, după ce a fost copt și s-a muiat foarte bine, l-am emulsionat
folosindu-l, dacă vreți, pe post de emulsificator. Cremozitatea din acest must vine și de la usturoiul copt. Deci e o asociere foarte, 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 foarte reușită. Mă bucur tare că v-a plăcut. Mihai, mulțumim tare mult, chiar o experiență unică și sunt foarte încântată, de-abia aștept să mai vin pe la tine. Eu vă mai aștept și mă bucur tare mult că v-am avut la masă astăzi și că ne putem bucura de vară, pentru că fiecare ingredient este de sezon, este cules cu grijă și am o vorbă, să ne bucurăm de toate la timpul lor. Așadar, vă mulțumesc foarte tare pentru că ați venit astăzi la teșgheaua mea. Noi mulțumim foarte mult. Și să mai închinăm un pahar pentru acest moment. Vă mulțumesc mult! Și mult succes cu Sora Lume! Să fie! A fost o încântare să degustăm vinuri excepționale din Dealul Mare și mai ales din gama premiată Hyperion. O gamă ce reunește una dintre cele mai bune vinuri The Iconic Estate, apreciate atât în România cât și în afara granițelor. Într-adevăr, și pentru mine a fost o plăcere că am putut să desăvârșim această experiență cu Brâncoveanu Vinars, care nu spune o poveste, este el însuși o poveste. Este povestea podgoreanului care petrece mult timp așteptând ca vița de vie să ajungă la maturitate, despre rețeta perfectă și mai mult decât atât, este despre timpul prețios, necesar pentru ca licoarea să ajungă la maturitate deplină. Îți mulțumesc mult, Marinela, că ai pășit behind the menu la mine în restaurant și abia aștept să-mi provoc și colegii la un pairing perfect. Și eu îți mulțumesc, Mihai. Vă mulțumesc că ne sunteți alături în Romania's Grand Pairing Tour. Ne vedem curând cu un nou șef și o nouă provocare la pairing.